Salutare toată lumea, sunt Sebi și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal, de data asta cu Clash Royale din nou, pentru că avem aici, de fapt avem un challenge pe care l-am făcut cu Sadface Dark Prince Draft. L-am făcut, uitați aici emote-ul. Bă, o să vă pun acum o filmare pe ecran cum am luat emote-ul. No, bun, deci așa am luat eu emote-ul și a fost oarecum greu, să zic așa. Am plătit și 50 de gemuri ca să-l iau. Hai să vă arăt aici, nu la TV, să vă arăt ultimul match. Ok, deci aici mi-a luat Brabeții. Aici știu că mi-a luat Valkyrie. Hogu mi-a luat aici. Și Ice Golem. N-a fost un meci așa de greu, dar n-a fost niciun cel mai ușor. Mamă, și plouă la mine. La mine plouă și fulgere și tună și face toate nebunelile. Nebuneli, tot aia. Bun, deci aici el a pus musca. Aici am pus Magic Archer. Hai să dăm cu Speed ori 2. Ok. Aici m-a ajutat destul de mult Hogu și Valkyrie. Da, chiar m-a ajutat super mult. Și aici am încercat eu să împing Valkyria aia cu Hogu, dar nu. Aici mi-a dat ceva damage. Mi-a dat bine. Aici știu că am luat turnul, da, aici am luat turnul. Și după n-am încercat să-i dau 3 coroane, că na, era prea greu și m-am apărat. Deci am pus toate cărțile numai ca să nu-mi ia turnul. Ok, și cam asta a fost ultimele 30 de secunde. Aici am pus Valkyria și cu Ice Golem și asta a fost. A încercat el să pună Graveyard-ul, dar nu prea i-a mers. I-am dat și un well played. A jucat-o bine, n-am ce să zic. Hai să dăm câteva meciuri, zic, în arenă. Poate câștigăm și facem și noi niște trofee. Că și așa s-a terminat sezonul și m-a scăzut destul de mult. Ok. Era bună am înțeles, s-a pus și zap. Era bună o tornadă. Da. O să vă pun pe ecran niște poze din... am luat niște legendare din niște chesturi. Nici nu mă așteptam să iau și n-am filmat pentru că am crezut că nu pică legendară și... Da. Deci, aoleu. Mamă. Mi-a luat turnul? Da, mi l-a luat. Da, deci din poza asta am luat legendară dintr-un chest de la Battle Pass. Și da, nu mi-a venit să cred când am văzut. Și eram ceva gen, what? Și trebuia să filmez, dar
Am făcut niște poze și, na. Și din poza asta mi-am luat legendară dintr-un golden chest de la event. De la eventul cu emoji ăsta pentru... Mamă, ce spamează ăsta pentru Dark Prince. Ok. S-a dus în spate bandita și... Hai că pun și eu un Goblin Barrel. Are Valkyrie. Aha. Hai bandita, hai. Și i-am luat-o? Da, i-am luat-o. Mamă. Bă, deck-ul ăsta e cel mai bun deck. Da, e cel mai bun deck. Nu știu dacă o să fac alt deck. Dacă o să am un deck mai bun. Sper să nu se audă ploaia, s-a pus din nou ploaia, nu știu. Probabil, da. Da, deci Mega Knight-ul ăsta e prea bun. Aoleu, ce plouă, mamă! Hai că mai filmez și eu ceva dacă e. Hai că mai filmez, hai că mă mai auziți și voi dacă e. Ai de capul meu. Da. Am avut și video. Am avut. Bine zis, am avut. Cred că m-a sparge cu... La merge cu ăla. M-a spart. Aha. Hai că mă mai auziți dacă... Bă, dar fix acum s-a pus ploaia. Hai, frate, pe bune. Na, încercăm așa. Filmăm așa că... Na, nu mai pun pauză. Hai să dăm tare să terminăm meciul. Și videoul. Cred că mai dăm un match după ăsta și după încheiem videoul. Ok, GG. Hai să dăm ăsta să fim... Nu ăsta să fim cancer. Ok. Am terminat și un challenge aici. Nu mi-a dat nimic bun. Ok, deci poate ne pică. Deci dacă pică acum legendară. Cum ar fi? 5. Hai că pică dacă e. Hai că mai pică legendară. Nu mai pică nicio legendară. Mamă, level 11. Am pus-o cu ăsta. Și chinez. Aoleu. Mă mai auziți? Sper că da. Bă, deci plouă într-un hal. Bă, mamă, uiți de... Da, n-am ce să-i fac. Uiți de 11. Hai să încerc totuși. Ai, mama mea. Aha. N-am ce să-i fac. N-am ce să-i fac. Bă, nu! Mamă, frate. Măcar îmi ia puține trofee. Încă un meci rapid. Ok, hai. Poate nu mai dăm de un termin. Ok, level 9. Poate ăsta nu-i terminat și spamează și are cărți de 880.000 level. Pun Wizard aici, cred. Da. Aici pun Inferno. Nu iar Sparky.
Nu iar Sparky. Lasă-mă, frate, cu Sparky-ul tău. Nu da. Bun. Și am luat turnul... Da, el am luat. Ok. Zecherl. Am înțeles. Zecherl. Da. Alt Mega Knight. Haide, bate-mă, dăm în Mega Knight. Dar eu am Inferno Dragon. Era să zic Inferno Dragon. Tower, pardon. What? Mega Knight-ul meu a bătut. Haide! Și asta a fost. Ba nu. Ba da. Ba nu. Ba nu, n-a fost asta. Dăm... Mama, iar. Bă, înceată, pornește iar. Înceată, începe iar. Bă, ploaia asta... Poate... I-am luat turnul. I l-am luat. Acum i l-am luat. GG. Bun. Plus 27. Am luat chestul ăsta? Da, l-am luat. Bun, perfect. Deschidem și pe ăsta pe episod. Nu mi-a picat nimic, perfect. Hai să upgradăm și noi niște cărți. De aici ăsta, Royal Ghost-ul. Dă-i upgrade, level 10, așa bun. Și mini tecuța. Alea nu vreau. Nici ăsta. Nici X-Bow. Poate dăm la Cannon Card. Hai la Cannon Card. Și atât. Hai și la Dark Prince. Și hai și la X-Bow ca să se ducă toți banii și la ce mai am? La asta. Bun, gata, asta a fost și cu bugetul episodul ăsta. Bun, cam atât cu acest episod, sper că v-a plăcut și dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, de subscribe și să apăsați pe clopoțel pentru că mă ajută super mult. Cam atât am avut de zis, eu am fost Sebi și până data viitoare.